Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Ce iubește la tine această persoană și nu îți spune? Hai să vedem, este următoarea temă pe care eu mi-am notat-o în agenda mea și vreau să o abordez astăzi aici cu voi, folosindu-mă de acest oracol pentru început. Nu știu de ce, dar așa am simțit. A fost ca un inkling, așa, și un feeling pe care vreau să îl urmez. E ca o firimitură pe care universul meu oferă și atunci când am ales pachetele de cărți pe care vreau să le folosesc astăzi, m-am folosit de acel sentiment care, ca un fel de căldură, care îmi oferă fiecare pachet și fiecare pachet îmi e drag. Unele mai multe, altele mai puțin, altele le folosesc în anumite contexte, altele în alte contexte. Însă, da, asta câte ceva despre felul în care îmi aleg cărțile. Hai să vedem ce iubește la tine această persoană și nu îți spune. North Node, nodul nord și viitor avem trecut aici. Numărul 34 poate fi important pentru tine și Capricornul îl văd aici la baza pachetului. Poți să ai Capricorn pe harta natală sau această persoană să aibă Capricorn pe harta natală. Unul dintre voi, și cred că este vorba despre tine, este o persoană care știe să își seteze acele obiective înalte. The achiever of the zodiac este cel care obține ceea ce își setează ca obiective, pentru că e precum acea căprița neagră care sare de pe un vârf de munte pe un altul. Și cam așa ești tu și asta iubește această persoană la tine și te vede și ca pe o, nu știu, cred că citesc pentru un colectiv de persoane care inspiră pe cei din jur, care aduc speranță celor din jur în același timp, care sunt umanitare în sensul că poate faceți acte de caritate, poate dintre voi sunteți filantropi, de ce nu? Persoane generoase, persoane care știu că unui singur om nu îi poate fi bine în izolare, în singurătate, pentru că noi suntem ființe sociale și chiar așa, avem nevoie de cei din jur pentru a ne zâmbi unii altora, pentru a ne privi în ochi și a ne percepe acele sclipiri din ochi. Ok. Și cam asta văd că această persoană iubește la tine deocamdată. Faptul că tu ești o persoană acolo sus care își setează de asemenea obiective și mai sus și pe care nu știu cum faci, dar ți se împlinesc. Tu îți îndeplinești acele dorințe ale tale. Ești ca un fel de... Poate fi vorba și despre un pește aici, pentru că văd nodul nord și în perioada aceasta nodul nord este în pești. Ce mai iubește această persoană la tine și nu îți spune este faptul că te percepe ca fiind o persoană foarte structurată, așa cum am spus, tu îți setezi anumite obiective și cu integritate ți le îndeplinești. Rămânând în integritate, tu îți îndeplinești acele obiective, ok? Nu trecând peste orice doar pentru a-ți obține obiectivul tău. Da, tu ești o persoană orientată pe obiective, dar la modul foarte sănătos. Și hai să vedem din tarot acum. Aș vrea să văd ce iubește la tine această persoană și nu îți spune. Ce iubește la tine această persoană și nu îți spune.
Cavalerul de spade. E ceva legat de felul în care tu acționezi cu acest nod nord, pentru că nodul nord vorbește despre faptul că tu ești dispusă să ieși din familiar, dar nu la modul nebunesc, tinzi spre ceva anume, muncești pentru a-ți obține un anume obiectiv al tău. Și asta pentru că știi că nesiguranța poate fi vindecată prin setarea anumitor scopuri și obiective. Ok? Și aș vrea să îți dea ca o temă de meditație ție acest lucru pe care tocmai l-am spus. De ce acest cavaler de spade? De ce acest cavaler de spade în ceea ce iubește la tine această persoană? Și uite, vezi, foarte asemănător felul în care sunt orientate energiile aici. Toate înspre viitor. Tu ești orientată înspre viitor și nu lași trecutul să te definească și să te oprească în loc. Minunat! De ce cavalerul de spade în ceea ce iubește la tine această persoană și nu îți spune? De ce acest cavaler de spade? 6 de spade, 5 de bâte și la baza pachetului avem Marea Preoteasă. Sincer, felul în care au venit aceste cărți, simt nevoia să le schimb ordinea și cred că aici, în ceea ce această persoană iubește la tine și nu îți spune, reprezintă faptul că tu te-ai pus pe această mătură, exact ca pe o mică vrăjitoare, ca fiind tu această mică vrăjitoare. De ce nu? Pentru că toți avem acel, sau toate, avem acel dar de care ne putem folosi și eu am să îl numesc dar într-un mod intenționat. Sunt ca anumite daruri pe care noi le primim din partea Universului atunci când suntem în energia noastră feminină și de care atunci când ne folosim, putem crea în jurul nostru armonie. Cu bagheta noastră putem crea armonie, putem crea iubire în jurul nostru. Și e ca și cum tu te-ai urcat pe această mătură și sper să nu te superi pe mine, dar mă văd și pe mine acolo, să știi. Te-ai urcat pe această mătură și ai spus pa. Ai spus pa. La revedere. Cele bune acelor persoane care nu știu altceva și altfel cum să procedeze decât să aducă competiție în viața ta, decât să încerce să te tenteze și să te facă să intri în competiție și să te compari cu ele, pe când tu nu ești de comparat cu nimeni. Tu ești tu și atât. Și evoluția ta este foarte importantă și singura persoană cu care tu te poți compara este cea din trecutul tău. Vezi, ai mai făcut un pas, ai mai făcut sau ai mai pus o cărămidă la construcția ta, la obiectivul tău, ai mai înaintat puțin față de ieri, față de acum 2 minute? Ești un om mai bun decât erai tu înainte? Și cred că ceea ce iubește această persoană la tine este faptul că tu lași conflictul în urmă, lași competiția în urmă, nu te implici în astfel de... Și uite-te și tu la cele 5 personaje cum stau și șușotesc una cu cealaltă și la expresia fețelor lor, care arată faptul că nu sunt în contact cu ele însele.
Și pisicile, uite, una din ele, uite cum, ce figură are. Simt energia acestor persoane și o atrag și încearcă să o exprime în exterior pentru a atrage atenția acestor persoane că de fapt nu acesta este drumul. Simt aici cu acest card 5 de bâte și bârfă, genul acela de comunicare care transmite. Ai auzit ce a făcut Cutărescu? Ai auzit? Da, ai auzit de Cutărescu. Ce a mai făcut, ce a mai postat, ce a mai transmis, ce a mai spus, eventual și ce a mai gândit. Și tu ești această persoană foarte mult conectată la sine, foarte mult conectată la intuiția ta și ți-ai dat seama de faptul că aceste energii pe care tu le lași în urmă nu îți mai servesc, nu mai sunt pentru tine. Și asta iubește la tine această persoană. Iubește la tine faptul că ești orientată pe viitor, pe obiectivele tale și nu dai importanță la ceea ce se întâmplă în jurul tău. Ba mai mult, tu te îndepărtezi de ceea ce înseamnă acest conflict. Și acest lucru această persoană iubește la tine. Ok, ce mai iubește la tine această persoană? Ce mai iubește la tine această persoană? Am înțeles de faptul că ești și o persoană foarte ambițioasă, dar în același timp și integră, adică nu ești dispusă să treci peste cadavre pentru că știi, tu cunoști legea bumerangului și cunoști faptul că ceea ce tu transmiți în univers, în cele din urmă, tu sau persoane din cercul celor dragi ție pot să sufere de ceea ce atragi tu. Și nu ești dispusă să plătești o astfel de, am să o numesc karmă, deși eu am ajuns la concluzia că atât timp cât noi credem în karmă, și nu mă înțelegeți greșit, chiar cred că energia pe care eu o transmit în univers se întoarce la mine. Și Doamne ajută așa să fie. Însă nu mai am depășit acel moment în care în care să mă rog să mi se facă dreptate, să mă rog Divinului, să mă rog lui Dumnezeu să mi se facă dreptate pentru relele ce mi s-au făcut. Nu. Eu chiar cred și sper să mă credeți și voi pe mine că nu acesta este drumul și am ajuns să mulțumesc pentru tot. Hai să vedem ce mai iubește această persoană la tine. Am ajuns să mulțumesc pentru acele lecții pe care eu le-am învățat și pentru să mă iubesc iarăși pe mine pentru faptul că am ales să învăț din acele lecții și nu să le las să treacă pe lângă mine. Ce iubește la tine această persoană și nu îți spune? Ce mai iubește la tine această persoană și nu îți spune? 9 de monede. Din acest pachet de cărți, 9 de monede și 10 de spade. Și nebunul și cavalerul de bâte. Scuze, stomacul meu face cam multă gălăgie. Am început să mă pregătesc de primăvară cu suc de aronia și cam nu-l tolerez atât de bine. 9 de monede. 9 de monede. Sper să nu se audă foarte tare. 9 de monede.
în ceea ce iubește la tine această persoană, iubește faptul că ești o persoană independentă, iubește faptul că you are a good witch. Ești o persoană care a muncit, am să spun așa, și care trăiește în această grădină luxuriantă, care iubește traiul bun și în același timp îl merită, pentru că a muncit pentru a ajunge aici. Și uite felul în care tu trăiești, cum stai pe acest șezlong în grădină, ai lângă tine un pahar de vin, mă rog, un pahar de suc de aronia, să spunem, și o prăjiturică mică, sau ce sunt acestea? Cred că sunt niște nuci din grădina ta. Da, sunt fructe din grădina ta. Și citești o carte, relaxat, liniștită, cu pisicuța lângă tine, îngrijită. Cum să nu fii de iubit? Tu ești de iubit. Uite-te ce frumoasă ești aici. Și da. Și nu mai lași nici loc pentru interpretări, cred. Tu ești cine ești și nu mai dai voie, nu că nu mai dai voie, e mult spus. Nu mai lași loc de interpretare pentru ceea ce ești tu și cine ești tu. Ești această persoană frumoasă, îngrijită, independentă, iubită, apreciată și respectată, pentru că și bineînțeles independentă. Și iubește acest lucru la tine, această persoană. Și cred că respectul de sine emană în exterior și poate dintre vecinii tăi se uită peste gardul tău și văd felul în care tu trăiești și îl apreciază. Doar că tu ești mult prea prinsă de această carte. Cred că citești ceva foarte interesant aici. Despre ce e vorba? Despre felul în care funcționează universul, să fie oare? Sau adevăruri ascunse în sertare? Ce iubește la tine această persoană? 8 de cupe. Și 7 de cupe, cred că ai ajuns să înveți atât de multe lucruri și printre acestea ai ajuns să înveți și faptul că nu se merită să investești în orice. Ai ajuns să fii mult mai selectivă și selectivă pentru modul în care tu îți investești energia și în ce anume îți investești energia ta, și această persoană iubește enorm acest lucru la tine. Cu acest 8 de cupe, poate în trecut ai avut chiar opțiuni și lucrul acesta îl lași în urmă. Nu că nu ai mai avea opțiuni, dar nu alegi să investești, ci alegi o singură cupă pentru tine și foarte posibil să fie cupa iubirii sau, în funcție de lecția fiecăruia de viață, poate să fie lecția abundenței, pentru că avem și acest 9 de monede aici, și a independenței. Poate să fie vorba și despre așa ceva pentru unele dintre voi. Și ai plecat de acolo unde nu erai apreciată și lucrul acesta se vede în felul în care tu mergi, în felul în care tu te exprimi, în felul în care tu vorbești. Se vede, se transmite, se simte, indiferent de ceea ce tu spui. Ok, și persoana asta iubește enorm lucrul acesta la tine. Dragilor, dacă ar
fi să mai continui, cred că aș ajunge până mâine dimineață pe 16, cred că astăzi suntem în 15, nu? Da. Și tot nu aș termina. Hai să extrag un card pentru voi din acest oracol, visul șamanului. Care este mesajul pentru voi din acest oracol? Visul șamanului. Uite că a venit cardul. Hoțul de vise. Refuzarea chemării. Purificarea. Repararea corpului, minții, spiritului. Hai să vedem ce este cu acest mesaj. Hoțul de vise. Am să îți arăt și ție această creatură ca o maimuțică așa împănată. Frumoasă ea în felul ei, dar hai să vedem care este mesajul. Hoțul de vise. Am găsit. Respingerea împlinirii, refuzarea chemării. Hoțul de vise este un seducător suav și convingător. Singurul lui scop este să te țină hipnotizat de confort și uniformitate. Vrea să îți repeți la nesfârșit vechile povești ca să nu evoluezi dincolo de ele. Întreabă-te dacă nu cumva te întorci la familiaritatea poveștii tale de origine, de ce ai fost rănit sau când ai fost respins. Da, și am văzut la tine faptul că tu ești orientată pe viitor și nu lași trecutul să te influențeze, adică tu ai extras esența de acolo, ai extras învățămintele de acolo și mergi ca un nou om, o nouă persoană tot înainte. Și lucrul acesta e foarte atrăgător la tine. Vorbești despre modul în care familia te-a modelat când erai copil, fără să recunoști și faptul că ai devenit deja altcineva? Când înveți doar din rănile vechi, nu-ți permiți niciodată o nouă aventură. Adu-ți aminte cum te-ai schimbat deja, recunoaște că ai povești noi pe care să te bazezi și pe care să construiești. Minunat! Dorești să treci dincolo de bariera de sticlă pe care ai pus-o între tine și orizont. Tu ai anumite visuri, draga mea. Visuri sau vise? Cred că e visuri, nu? În cazul de față. Ai anumite visuri. Poți și nu este dificil. Răspunde la chemarea către o nouă aventură și renunță la împotrivirea de a naviga pe mările neexplorate ale potențialului tău. Vântul îl va liniști pe hoțul de vise și îi va cânta să adoarmă, astfel reprezintă frica, teama ta, această creatură. Și îi va cânta să adoarmă, astfel încât tu să te poți trezi și să mergi înainte. Ești mult mai mult decât crezi. E timpul să exprimi acum ceea ce a stat în adormire. Noua ta aventură a început deja. Ce frumos! Ce frumos e la voi în citire, aș mai sta puțin. Da, dragilor, cam atât pentru această citire. Dacă voi rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un comentariu. Am să vă rog să aveți răbdare cu mine, pentru că în perioada asta, după eclipsă, chiar simt așa ca un moment că a fost ca un moment de turn pentru mine, ca o intervenție divină și ca un moment în care mi se cere să mă redefinesc, să mă restructurez și să fiu eu așa cum sunt, așa, pe relax, pe tăgadă, cu voi cu drag și nu pentru că trebuie, cu voi aici pentru că îmi place să fiu aici și nu pentru că iarăși trebuie. Și știu că lucrurile astea se simt și da,
Vă mulțumesc oricum pentru faptul că îmi dați voie să vă citesc din energia voastră. Foarte frumoasă energie avem aici. Nu știu exact ce previziune avem între tine și această persoană, dar nu vreau să intru acolo. Important este că tu ai acel sentiment de independență și nu uităm, nu, că feeling is the secret, sentimentul este secretul și acest lucru te va duce într-acolo, înspre nodul tău nord, înspre ceea ce tu tinzi. Mulțumesc și vă iubesc. Toate bune!